Mulțumim Domnului că am simțit prezența Domnului în locul ăsta. Dumnezeu ne-a mângâiat, Dumnezeu ne-a mustrat. Am fost foarte atent la ce a spus fratele. A fost o lucrare, dacă ați fost atenți, vă mărturisesc că n-am vrut să spun asta. Și m-am luptat să spun asta, dar stăteam aici pe bancă și a venit fratele la mine și a zis: am din partea Domnului să spun, să spui ceea ce trebuie să spui. O să cânt o cântare înainte de toate, dar vreau să spun ceea ce Domnul mi-a pus pe mine să spun în momentul ăsta. A fost o lucrare prin fratele și Domnul spunea așa, că s-a coborât să mângâie, să lege răni, dacă mi-amintesc exact. Știți ce mi-a zis mie Dumnezeu într-o biserică? Am fost într-o biserică mare, o biserică de câteva mii de suflete. Și după ce am vorbit o oră, am zis în sinea mea, în inima mea: o, Domnul, i-a plăcut. Eu m-am simțit așa de, am simțit prezența Domnului acolo și am zis: Domnul a vorbit la oamenii ăștia și slavă Domnului că a vorbit Domnul. Și m-am simțit așa de bine că a vorbit Domnul la oamenii ăia. Și știți ce mi-a zis Domnul la urmă? Zice Domnul către mine: tu pleci și eu rămân în urma ta să leg rănile. Care răni, Doamne? Că le-ai făcut tu. Auzi? Și ce mi-a zis Domnul? Oamenii ăștia s-au vis de toți. Nu mai da și tu în ei. Tu ești chemat să mângâi. Tu ești chemat să ridici. Eu nu știu cu ce ai venit tu în inima ta, nu știu cu ce te confrunți, dar știu că te confrunți cu ceva. Știu că treci poate prin necazuri, prin suferință, prin tot felul de probleme. Înaintea ta să știi că sunt astăzi, nu spun din teoria asta. Eu trăiesc fără amândouă mâini de la 10 ani. Eu n-am venit aici să spun că eu sunt mai grozav ca voi sau mai bun ca voi, nu. Spun doar atât. Vreau ca Dumnezeu să mă mângâie și pe mine și pe voi. Știți că ăsta e un dar, fraților? Știți că m-a învățat Dumnezeu și mi-a zis Dumnezeu așa: să nu treacă o zi din viața ta să nu fie o mângâiere și o încurajare pentru cineva. Și de atunci vă spun, nu trece o zi din viața mea să nu fie o mângâiere, o încurajare pentru cineva. Mi-a povestit un prieten, mă zice, m-am dus să vizitez pe cineva la spital, știți cum? Și m-am dus cu un frate. Și fratele ăsta, când a intrat pe ușă și a văzut pe cel bolnav, și ce-a zis către cel bolnav: măi, dar ce rău arăți, zice. Tu arăți rău de tot, zice. Tu ești gata, nu mai treci mult. Auzi, dacă ai darul încurajării, Domnul să te folosească. Dacă nu, mai bine taci. Vreau să cânt o strofă sau două din o cântare, fraților, care mie îmi place tare mult, și vă spun acum ceva. Mulți ani din viața mea n-am putut să cânt cântarea asta. Și de ce n-am putut să o cânt? Că nu o trăiam. Auziți, eu eram copil în biserica unde am crescut. Și auzeam pe frații noștri care cântau cântarea asta, nu știu dacă voi să știe. Frați pe frați să se iubească din tot sufletul așa, încât unul pentru altul viața însăși să-și o dea. Cântați cântarea asta? Mai greu. Mai avem o cântare și mai frumoasă, care zice: Doamne, toată energia mea pun la dispoziția. Dar m-am gândit eu vorbesc mie acum, nu vorb în dreptul vostru. Oare e așa? E adevărat ce cânt acum? Păi ce înseamnă asta, măi omule? Toată ființa ta, toată energia ta, tot ce ești, tot ce ai, pui la dispoziția Domnului.
Și de atunci am făcut o juruință înainte și am zis, Doamne, nu mă lăsa niciodată în viața mea să cânt ceea ce nu trăiesc. Niciodată. A fost o zi în viața mea când am putut să-i spun Domnului așa, dacă poți să mă ajuți un pic, poate îmi găsești tonul. De dorul tău, Iisus iubim, în dragostea ta, strofa asta. Despre strofa asta e vorba mulți ani, foarte mulți ani în viața mea, n-am putut să o cânt. Dar a dus Dumnezeu o zi specială în viața mea. Că n-am putut să zic așa. Iisus, Iisus, noi te așteptăm cu plină de a cânta ultima strofă din cântarea asta, vreau să spun ceva. Nu e așa că e trist că unii care ar vrea să înalțe mâinile către cer nu pot. Iar alții care pot. Fac pe Sfinții. Că ce altceva vrea Dumnezeu și de la mine și de la tine decât să poți să-i spui așa. Treci peste ani, Iisus, o mirai și mirai, să vă și ascultă-mă ce zic. Așa ai cântat, să ții tonul, te rog, nu pleca de acolo, de la orgă, stai acolo. Așa ai cântat, treci peste anii viitori, o mire drag și vino. Acum te întreb în seara asta din partea Duhului Sfânt. Uite, 8:15 acum. Ai putea tu fi sincer că Dumnezeu te știe. Ai putea să zici, Doamne, uite, acum la ora asta, așa aș vrea să vii. M-am săturat de lumea asta, de pământul ăsta, de COVID-ul ăsta, m-am săturat de toate, mi-e așa de dor de tine. Ai putea să zici cu toată inima ta așa? Dumnezeu așteaptă în seara asta din gura ta cuvintele astea.
Să ne vorbești așa cum numai Tu știi. Mulțumim că ne-ai vorbit până acum. Vrem să ne vorbești în continuare. Fă, Doamne, din seara asta o seară de bucurie, o seară de mângâiere, o seară de pace și în numele Tău să strălucească peste noi astăzi. În numele Domnului Te-am rugat. Amin. Îi dăm slavă Domnului încă o dată pentru ocazia care o avem ca în această zi să fim aici cu voi. Vreau să vă spun câte ceva despre mine pentru cei care nu știți și apoi o să am un cuvânt pe care Domnul mi l-a pus pe mine pentru voi. Mi-amintesc că îs ceva, nu mai știu, mulți ani, am fost odată aici. Așa cum am spus, Dumnezeu a îngăduit să trec printr-o încercare și în urma acestei încercări Domnul a hotărât că trebuie să trăiesc viața aceasta pe acest pământ fără amândouă mâini. Dar ascultați, dragii mei, sunt aici înaintea voastră în seara asta, nu să vă spun că e grea viața, vedeți voi, trebuie să recunoaștem asta. Astăzi toată lumea spune că e greu. Eu mă întreb pe frați unde Dumnezeu mă duce. Cum e, frate, viața ta? Să văd pulsul, știți? Și ce zic frații către mine? Chiar și ea din America. Și cum zic? Greu, frate, zice. Ca pe pământ, ați auzit cuvântul ăsta? Și la voi se zice așa? Și la voi, da? E zic la unul, mă, dar te-ai culcat flămând în viața ta vreodată? Zice el, nu. Te-a binecuvântat Dumnezeu din călcâie până în crește, că nu mai știi de bine. Mâncarea de pe masa ta o arunci la gunoi, la tomberon, o dai la porci. Masa plină, casa plină, dulapurile pline, cămările pline. Te-a binecuvântat Dumnezeu că nu mai știi, zice el, da. Și tot mai întreb o dată. Cum e viața ta? Stă ce stă și zice, tot greu. Fraților, ascultați și bine ce zic. Nu știu că alte nații au boala asta. Asta e o boală. Dar noi românii o avem. Să știți că o avem. Ne place să ne plângem. Și ce îmi spun mie mulți oameni care nu mă cunosc? Mă zice că n-am auzit că vine la noi în biserică un om fără mâini, m-am gândit că vine unul amărât rău. Care se plânge, unul necăjit, zice, bă, dar m-am uitat pe fața ta. Mă zice, tu nu ești așa deloc. Știți că fața noastră spune ceva? Uite, eu mă uit la voi acum și chiar dacă nu îmi spui nimic, mă uit la fața ta și fața ta îmi transmite ceva. Și spunea oamenii către mine, bă, m-am uitat la tine, la fața ta, mă zice, tu nu ești deloc amărât, mai zic. Mă zic, și de ce nu sunt? Că Duhul lui Dumnezeu e în mine. Și dacă Duhul lui Dumnezeu e în tine, nu te lasă, cum spune Biblia, să nu fii nici leneș, nici neroditor. Asta trebuie să se vadă. Ascultați-mă, trăim lumea asta, în vremea asta pandemiei, așa-i? Știți ce mi-a zis unul din lume? Un prieten de-al meu nepocăit. Bă, zice, eu m-am așteptat ca voi pocăiții să fiți altfel. Așa m-a zis. O zis către mine, voi sunteți mai speriați ca noi. Mă, fraților, n-am putut să-l contrazic. Noi care am cântat în adunare, mi-e așa de dor de tine, Doamne, nu? Și dacă trăim pentru Domnul, trăim. Și dacă mu... Noi care am zis, vino Doamne Iisus, acum deodată,
Știți cum a vindecat Dumnezeu pe mine de boala asta cârtirii? Asta e boala grea, să știți. Și vă spun de ce e grea. Am văzut în viața mea oameni nemulțumitori, dar oameni care nu mai știau de bine și totuși erau plini de nemulțumiri, plini de cârtiri. Și atunci mi-am dat seama, fraților, asta e boala grea. Am întâlnit pe unul în România, undeva în zona Bistrița, avea 100 de milioane pensie. Ați auzit? 100 de milioane pensie în România. Și am zis, uite, în sfârșit, un pensionar fericit. Ce credeți, era fericit? Nu. No. O zis că trebuia să aibă mai mare și o tăiată și te vinea, zice. Și atunci m-am gândit, mă, cum? Să ai 100 de milioane pensie și totuși să fii nemulțumit. Și atunci mi-a deschis Domnul ochii și mintea și mi-am dat seama că nu-i problema, frații mei, nici cu pensia, nici cu salariul. Ascultați-mă bine, e problemă cu inima. Simplu. Spune Biblia clar, o inimă mulțumitoare are un ospăț. Aleluia. A spus la ospețe vreodată? La unul neîntrerupt, așa. Zice Dumnezeu, mă, vreau ca viața ta să fie un ospăț. Dar pentru asta îți trebuie o singură condiție. Care, Doamne? Să am facultate? Nu. Să fiu deștept? Nu. Să am bani? Nu. Dar care-i condiția, Doamne? Să am o viață așa necurmată. Auzi ce zice Dumnezeu, un ospăț necurmat. Condiția e simplă. Alege să ai o inimă mulțumitoare. N-ați văzut oameni veșnic nemulțumiți? Eu am văzut. Nemulțumiți de soție, ce-a făcut, n-a făcut bine. Nemulțumiți de copii, de familie, de biserică, nu mai zic de păstor. Oh, nemulțumit, nemulțumit de România, nemulțumit de pensie, nemulțumit de salar, nemulțumit, nemulțumit, nemulțumit. Și într-o astfel de lume, vine Dumnezeu și zice în dreptul meu și al tău, ce îmi place cum ce Dumnezeu, auzi ce zice Dumnezeu, alege să ai o inimă mulțumitoare. Prin asta vor cunoaște oamenii că tu ești diferit. Că tu ai ceva ce ei n-au. Pe ce n-au, Doamne, ei? Că case au și ei, mașini au și ei, bani au și ei mai mulți ca noi. Ce n-au ei? Și ce a zis Duhul Sfânt? N-au pace. Cum zicea fratele și mi-a plăcut. În furtună, în necaz, când te văd, Doamne, că tu ai pace, zice, mă, ăsta, cu ăsta e ceva. O să vă spun, repet, cum a vindecat pe mine Dumnezeu de boala asta cârtirii. Aveam 10 ani, dragii mei. Pe data de 13 august 1980, m-am urcat pe un stâlp de curent prin care trec peste 20.000 de volți. Eram la 4 metri înălțime și de acolo am căzut și în cădere m-am prins cu mâna stângă de împământare și cu mâna dreaptă de firul de curent. Curentul a intrat prin mâna dreaptă și a ieșit prin mâna stângă. A carbonizat mâna pe unde a intrat, adică a ars până la os mâna pe unde a intrat și a ars până la os mâna pe unde a ieșit. Prin trupul meu, un copil de 10 ani cât aveam eu atunci, au trecut 22.000 de volți. M-a aruncat de la 4 metri direct în cap pe ciment, toți și din jurul meu au crezut că a murit, nimeni nu mi-a dat nicio șansă. Cineva m-a luat în brațe, m-a dus în grădina unui vecin, acolo m-a îngropat în nisip până la gât, abia atunci curentul din trupul meu s-a scurs în pământ, m-au dus la spital la Orșova, unde m-am născut, eu m-am născut în Orșova, poate știți zona aceea, de acolo m-au trimis la Timișoara, la spitalul de copii, și aici istoria e lungă și vă spun repede. Directorul spitalului de copii de la Timișoara s-a uitat la mine și la părinții mei și a spus el așa, auzi, ce rost are să trăiască? Puneți-l într-un pat și lăsați-l acolo să moară. În 24 de ore va muri. Nu va putea să muncească niciodată. Va fi o povară pentru familie, pentru societate. Puneți-l într-un pat și lăsați-l să moară. Și m-a pus într-un pat și a așteptat să mor. Numai că în dreptul meu Dumnezeu a rostit viață. Știți cum e omul? Știți voi, nu? Când trece prin necaz, strigă la Dumnezeu, e adevărat? Auziți, mama mea care m-a născut, când m-a văzut pe patul de suferință, pe patul spitalului, și ce-a făcut? A fugit, a dat fuga într-o biserică din Timișoara, a căzut în genunchi în mijlocul bisericii și a început să se roage. Imaginați-vă o femeie la 30 de ani care nu știa să se roage, nu s-a rugat în viața ei. O zis, n-am avut necazuri. În timp ce ea se ruga acolo și striga la Dumnezeu, atât zicea, Doamne, scapă-l, dar în gândul ei zicea, ascultați ce îmi place de Dumnezeu. Omul lui Dumnezeu, predicatorul care predica aici la Amvon, s-a oprit din predică, fraților. Îmi plac oamenii care au călăuzire, așa, când Dumnezeu îi spune să facă, faci.
S-a oprit omul ăsta din predică, s-a dat jos de la amvon, toată biserica a rămas așa, nu știa ce face. S-a dus omul lui Dumnezeu lângă mama mea, a pus mâna pe capul ei și i-a zis la mama mea așa: femeie, copilul pentru care tu te rogi nu va muri. Și auzi ce i-a zis prorocul Domnului? Căci însuși tu, femeie, ai vrut să-l omori încă din pântecele tău, dar eu nu te-am lăsat. Măi, frații mei, când mama mea a auzit asta, era secretul vieții ei. Când Domnul a descoperit-o între 200 de oameni acolo, 300, ne-a dat Dumnezeu păcatul pe față și ce a zis mama mea? A căzut cu fața la pământ și a zis: aici e Dumnezeu. Asta nu putea să știe nimeni. Așa a fost. Când mama mea a fost gravidă cu mine, a luat toate medicamentele din lume, fraților, a făcut tot ce se poate face să facă avort și n-a putut nici cum. Și Duhul lui Dumnezeu, omul lui Dumnezeu, a descoperit-o în mijlocul bisericii. Știi că Dumnezeu are și astăzi oameni? Știi că Dumnezeu îți poate descoperi păcatul acum și aici? Numai că Dumnezeu nu e ca noi. Dumnezeu nu vrea să te dărâme, nici să te doboare. El vrea să te ridice. S-a ridicat mama mea de pe genunchi și a zis: aici, în locul ăsta e Dumnezeu, că numai Dumnezeu mi-a vorbit. S-a dus la spital și a zis la doctor: domnule doctor, tovarășe, cum era pe timpul ăla, să știți ceva, acest copil nu va muri, că așa mi-a vorbit Dumnezeu. Și acum erau tare curioși părinții mei, cei din casa mea, cum va lucra Dumnezeu. Și ascultați cum a lucrat Dumnezeu. Vreau să mă ascultați cu atenție, că aici învățăm ceva. Eu am avut de învățat și cred că și voi. După calculul omenești, trebuia să mor în 24 de ore. Și a trecut o zi, a trecut două, a trecut trei, a trecut patru, nu s-a întâmplat nimic. În a cincea zi, fiți numai atenți acum. Pe ușa spitalului văd că intră un om. Parcă îl văd și acum. Un om înalt, un om cu părul alb. Un om care spune el așa: de 5 zile nu pot să dorm. N-am pace, n-am liniște, n-am somn, nu știu ce-i cu mine, Dumnezeu m-a trimis aici. Omul ăsta pe care Dumnezeu l-a trimis acolo în spital, ascultați cu atenție, nu era altcineva decât fostul director al spitalului, care a ieșit la pensie cu, numai cu 3 luni în urmă, dar Dumnezeu nu i-a dat pace, nu i-a dat liniște, nu i-a dat somn în patul lui, până l-a trimis și ce a zis Dumnezeu? Scoală-te, îmbracă-te, du-te, că acolo în spital este un copil care nu trebuie să moară. Du-te, că am nevoie de tine. Și omul ăsta a fost directorul spitalului, s-a sculat, s-a îmbrăcat, a venit la spital, el m-a operat, el m-a salvat. Dar ascultați acum, omul ăsta la care i-a vorbit Dumnezeu, fostul director al spitalului, omul ăsta care m-a operat, omul ăsta care a stat la dispoziția Domnului, fiți atenți, omul ăsta nu era un om pocăit. Băi, asta n-am înțeles. Păi cum, Doamne? Prinde numai ideea asta. Cum, Doamne, ai vorbit unui om nepocăit? Și ai zis la ăsta: scoală-te din patul tău, îmbracă-te, du-te că vreau să te folosesc. Și ăsta n-ai pocăit, s-a sculat, s-a îmbrăcat și s-a dus, n-a mai comentat. Și am avut atenție ce zic. Îmi zice Dumnezeu mie. Îmi zice Dumnezeu ție, noi care suntem în adunare de 20 de ani, poate, de 30. Zice Dumnezeu mie și ție: hei, scoală-te, îmbracă-te, du-te că vreau să te folosesc, am nevoie de tine. Și cu regret, știi cum spunem noi? Doamne, m-aș duce, dar s-a obosit. S-a ocupat, Doamne, că tu vezi cât e de lucru. Am de adunat, am de strâns, am mai fac un gard, mai fac o casă, mai fac un etaj. Să-ți ducă altul. Îmi pare așa de rău că prietenul meu, Romi, n-a putut să vină în seara asta aici. Dar eu vorbesc despre el în orice biserică. Voi îl știți bine pe Romi, da? Eu am mulți prieteni care stau în cărucioare. Știi care e paradoxul? Că oamenii ăștia fără picioare aleargă pentru Dumnezeu. Nu se împlinește cuvântul Domnului care zice: ales Dumnezeu lucrurile mici și slabe să le facă de rușine pe cele mari și pe cele tari? Ba, se împlinește. Auzi, că oameni fără picioare aleargă pentru Dumnezeu. Oameni fără mâini lucră pentru Dumnezeu. Mă, frații mei, cum te simți tu? Eu nu vreau să fiu în locul tău. Cum te simți tu să știi
că unul fără picioare a făcut mai mulți kilometri pentru Dumnezeu decât tine. Cum te simți? Avem noi o cântare care mi-e tare dragă. Cântarea asta zice așa. Sunt aici la dispoziția ta. Mai cântăm o dată, dar vreau să vă spun ceva. Nu spun ca o laudă. Să nu luați ca o laudă nici de cum. O spun ca o încurajare pentru voi. Uite, acum a fost anul nou, câteva zile în urmă, da? Știți, în fiecare an, în noaptea de Revelion, în noaptea de anul nou, mă rog și eu, Domnule, că ne rugăm toți. Nu? Toți ne rugăm. Îi spun Domnule așa, Doamne, am o singură dorință, am eu multe dorințe, dar asta mi-e cea mai mare, prima dorință. Și spun Domnul așa, Doamne, aș vrea anul ăsta în care am intrat, 2022, aș vrea să te folosești de mine și de viața mea. Ca anul ăsta, Doamne, măcar un suflet, unul singur, să vină la pocăință prin mine. Măcar unul. Și atunci știu că n-am trăit degeaba. Acum eu nu vă cunosc. Nu știu viața voastră, nu știu inima voastră, dar vă întreb din partea Duhului Sfânt și repet, nu luați ca o mustrare, nu, luați-o ca o încurajare. De câți ani ești tu pocăit, frate? De câți ani ai primit pe Domnul în inima ta? În toți anii ăștia, fii sincer, în toți anii ăștia, câți oameni au venit la mântuire prin tine? Prin viața ta, prin trăirea ta, prin cuvintele tale, prin faptele tale. Câți? Știți, am avut o stare de vorbă cu Dumnezeu odată, cum poate n-am avut nicio... N-am avut niciodată în viața mea ca în ziua aia. L-am întrebat pe Dumnezeu așa, ca și cum întreb un prieten, Doamne, ce-ți dorești tu cel mai tare? Știi că și Dumnezeu are... Și noi avem dorințe, nu? Dar și Dumnezeu are dorințe. Și am zis, Doamne, ce-ți dorești? Care-i dorința ta cea mai mare? Ce te doare pe tine cel mai tare? Și ce mi-a zis Dumnezeu? A zis Dumnezeu către mine așa, dorința mea cea mai mare este mântuirea celor nemântuiți. Asta mă doare pe mine. Și știi ce mi-a mai zis Domnul? Cu regret și cu rușine vă spun. O zis Domnul către mine, pe voi nu vă doare asta. Cum, Doamne? Așa mi-a zis Dumnezeu. Și nu mi-e rușine să spun. Mi-a zis Dumnezeu, pe voi vă doare de voi. Să mai faceți un etaj la casă, să o duceți bine, să aveți burta plină. Cam pe aici vă învârtiți voi. Asta e tot. Oamenii mor și se duc în iad. Și noi ne certăm în biserici. Pe fustă și pe batic. Și a zis, Domnul, asta e dorința mea cea mai mare. Și de atunci am spus, Domnule, Doamne, dacă asta e dorința ta cea mai mare, vreau să fie și a mea. Și întâi să-ți cer orice. Ajută-mă ca anul ăsta, măcar un suflet, unul singur, să vină la pocăință prin mine. N-ai vrea și tu să ai dorința asta? N-ai vrea anul ăsta să zici, Doamne, înainte să-ți cer sănătate, bani, casă, masă, orice, vreau să mă folosești, nu știu cum. N-ai vrea să-ți fii împreună cu mine în această seară? Sunt la dispoziția ta. Să știți că n-ați cântat tot și pentru asta mai cântăm o dată, dar ascultați. Eu zic mulți în biserici, frate, eu aș face, dar n-am dar. Eu nu știu să cânt, să predic, eu
Și așa mi-a dat Duhul Domnului să spun, serios n-ai dar? Fii atent ce zic. A fost un botez în Timișoara de 99 de suflete într-o biserică. 99 de oameni s-au botezat într-o biserică. Și printre cei îmbrăcați în haine albe, era un colonel de securitate. Și înainte să intre în apa botezului, păstorul l-a întrebat: ce te-a determinat să-L urmezi pe Domnul? Ce te-a făcut să te întorci la pocăință? Vreo predică de-a noastră? Vreo cântare? Și a zis colonelul: nu, zice. Să vă spun? Zice el. Eu, zice, dacă aveam putere și cineva îmi dădea voie înainte, așa de tare îi uram pe pocăiți că dacă aveam o pușcă în mână, îi pușcam pe toți. Și într-o zi, zice el, m-am trezit pe patul spitalului județean din Timișoara cu perfuzii în mâini, cu boală terminală. Părăsit de toți, zice el. Părăsit de prieteni, de familie. Și spunea colonelul, stăteam pe patul spitalului și așteptam să mor. Și deodată s-a deschis ușa salonului. Au intrat doi tinerei în salon, 18-20 de ani, doi copilași. Și au zis către el: domnule, am venit să ne rugăm pentru dumneata. Și au zis colonelul: pentru mine? Dar v-a trimis cineva? Nu. Dar mă cunoașteți pe mine? Nu, au zis băieți. Dar cum ați venit? Și au zis copiii ăștia: noi îl iubim pe Dumnezeu. Îl slujim pe Dumnezeu. Și Dumnezeu ne-a trimis aici, în spitalul ăsta, să ne rugăm pentru bolnavi. Și am venit și la tine în salon, vrei să ne rugăm pentru tine? Și a zis colonelul: cum să nu rugați? Și s-au rugat tinerii ăștia doi, au făcut o rugăciune scurtă, i-au lăsat pe masă două mere și o portocală, că tot au avut și ei, și au plecat. La următorul botez, printre cei îmbrăcați în haine albe, era colonelul, vindecat 100%. Și-a zis colonelul: ce m-a făcut să mă întorc la Domnul? Că într-o zi, doi copii, doi tineri, au deschis ușa salonului meu într-un spital. Asta m-a făcut să mă întorc la Domnul. Și am zis la fratele ăsta: n-ai dar? Să nu mai zici că n-ai dar. Poate Dumnezeu să te folosească și pe tine? N-ai vrea în seara asta încă o dată să spui: Doamne, nu știu cum, nu știu în ce fel, dar sunt aici, la dispoziția ta. Sunt aici, la dispoziția ta. Revin. Dumnezeu s-a folosit de un om nepocăit. Fostul director al spitalului, el m-a operat, el m-a salvat. Dragii mei, mi-e greu să vorbesc despre asta, vă spun doar atât, luam 16 injecții pe zi. O lună și jumătate am luat injecții numai în venă de sub limbă, am ajuns să nu mai pot să mănânc, să vorbesc. Au fost dureri pe care n-am cum să le spun în cuvinte și voi n-aveți cum să le înțelegeți. Dar după 3 luni de suferință am ajuns acasă, am început să merg la adunare împreună cu fratele meu, cu bunica mea, dar am început să mă cert cu Dumnezeu. Nu știu dacă te-ai certat cu Dumnezeu în viața ta vreodată. Eu m-am certat cu Dumnezeu. Vedeam pe câte unul care iasă dintr-un birt și ține în mâna lui, știți ce? O sticlă de băutură. Mai vedem și astăzi, nu? Vedeam pe altul care ridică pumnul către Dumnezeu și îl înjură pe Dumnezeu și îl blastemă pe Dumnezeu. Și Dumnezeu la asta îi dă casă, îi dă masă, îi dă familie, îi dă copii, îi dă mâini să-și ducă lingura la gură și el îl înjură pe Dumnezeu. Și n-am înțeles asta. Și am zis: Doamne, Tu ai greșit. Tu care nu greșești niciodată, uite că de data asta ai greșit. Tu ai dat dragoste unor oameni care nu merită asta. Și m-am certat așa cu Dumnezeu, recunosc, 7 ani, până într-o seară când în biserica mea unde eu am crescut, ascultați, a venit un om care a zis așa: Dumnezeu nu greșește niciodată. Și Dumnezeu nu dă nimănui mai mult decât poate să ducă. A fost prima seară când Dumnezeu m-a vindecat, frații mei.
De boala asta nemulțumirii, de boala asta cârtirii. A fost ziua când Dumnezeu m-a vindecat. A fost ziua când i-am spus Domnului: Doamne, mulțumesc și pentru ce mi-ai dat, dar vreau să-ți mulțumesc și pentru ce mi-ai luat. Acum ascultați-mă. Asta e foarte greu. Cine zice că nu-i greu, minte. Să ai tu puterea să-i mulțumești lui Dumnezeu și pentru ce ți-a luat. Hai să fim sinceri, că noi nu-i mulțumim lui Dumnezeu nici pentru ce ne-a dat. Așa e? Am cunoscut un om în viața mea, un om care și-a pierdut 4 copii într-o zi. 4 băieți. 7 ani, 9 ani, 11 ani și 13 ani. Toți 4 s-au unecat în acea zi, în același loc. Nici nu poți vorbi despre asta. Și am întâlnit pe tatăl băieților într-o biserică și au zis către mine tatăl băieților: frate, zice, când am văzut pe toți 4 copiii mei morți, zice el, am zis că mor pe loc, crapă inima în mine pe loc. Dar auzi ce mi-a zis omul ăsta. Zice, deodată a intrat o putere în mine și am strigat cu glas tare: Domnul a dat, Domnul a luat. Sau hai să spunem altfel. Doamne, îți mulțumesc și pentru ce mi-ai dat, îți mulțumesc și pentru ce mi-ai luat. Dar vă întreb, de unde e puterea asta? De la oameni. Auzi, te uiți în biserici, așa e? Și vezi pe unul care are, care trece prin încercări, că nu-ți poți imagina de unde are puterea asta. Ăsta nu cârtește niciodată, Domnul. Și vezi pe altul, ascultă-mă, altul, în aceeași biserică. Ba, pe aceeași bancă. Trece și el un pic așa, un pic. Scutură Dumnezeu covorul de sub picioarele lui un pic și-i prăbuși. Nu-l mai ridici nici cu păstorul, nici cu comitetul. Dar unde-i puterea pe care a avut-o psalmistul când a zis: chiar dacă ar fi să trec, spuneți voi, eu nu mă tem, dar de ce? Tu ești cu mine. El e puterea noastră. A fost o seară în viața mea, dragilor, când i-am spus Domnului: Doamne, mulțumesc pentru ce mi-ai dat, pentru ce mi-ai luat, dar și pentru ce mi-ai lăsat. Acum vreau să mă ascultați cu atenție, că vreau să vă spun ce mi-a lăsat Dumnezeu mie. I-am zis unui prieten odată, că l-am văzut apăsat, dărâmat, deprimat, și am vrut să-l încurajez. Și am spus: dragule, să știi că ești cel mai bogat om din lumea asta. Și a zis prietenul meu către mine: cum zici tu, mă, că-s bogat, că n-am casă, n-am masă, n-am nevastă, n-am nimic. Da, nimic. N-am nici bicicletă. Și ascultați ce i-am zis. Și asta e valabil și pentru voi. Indiferent cine ești tu care ești aici în seara asta. I-am spus așa: mă, ești bogat când dimineața aceasta te-ai trezit din patul tău și te-ai îmbrăcat singur. Sunt sigur că nu te-ai gândit la asta niciodată. Ce bogat ești să te îmbraci singur. Știți, pe mine, astăzi m-a îmbrăcat nevastă-mea. Dar auzi, ai putea să încerci. Hai că ai încercat, recunoaște. Recunoaște. Ai încercat tu și ce nu trebuie în viața asta, așa-i? Așa-i? Uite, încearcă și asta. Fă ce spun acum, că asta face cât 1000 de predici. Hotărăște o zi să nu-ți mai folosești mâinile deloc. Uite, numai o zi, dar fă ce zic. Uite, mâine dimineață, încearcă. Mâine dimineață, când te scoli din patul tău, să aștepți să te îmbrace cineva. Numai o zi. Nu 1000 de zile, o zi. Să te pui la masă, frate, și să aștepți să te hrănească cineva, să-ți dea în gură să mănânci cu lingura, ca la copiii mici. Numai o zi. Să te duci la toaletă, la WC-ul, acu. Asta e cel mai greu. Și să aștepți să meargă altcineva cu tine, să te ajute în cele mai intime lucruri de care nu poți spune aici. Să te spere pe față, să te lege la șireturi. Să te acopere noaptea în pat. Ascultă-mă, ăsta e medicament pentru mândrie. Dacă o să trăiești o zi așa, nu mă auzi, o să vezi ceva ce n-ai văzut de când mama ta te-a născut.
Și poate ești bătrân, aici ai părul alb, dar te respect că ai părul alb, dar trebuie să spun. O să vezi ceva ce n-ai văzut de când mama ta te-a născut. O să-ți dispară toate mofturile, toate pretențiile, toate cârtirile, toate nemulțumirile. O să fii alt om. Nu o să te recunoști. Nu o să-ți mai trebuiască nimic. Nici casă mai mare, nici bani mai mulți. Gata. Ai înțeles? Dacă în viața ta cârtirea, nemulțumirea, mândria îți dă ocol, fă ce spun acum. Trăiește o zi fără mâine, atât. Și o să fii alt om. O să-ți dai seama că darurile lui Dumnezeu nu se pot cumpăra cu bani. Și o să-ți mai dai seama de ceva. Că bunătatea lui Dumnezeu e așa de mare în dreptul tău, nu că tu ai fost grozav, iartă-mă că spun asta. Că unii au impresia că Dumnezeu a fost bun cu ei, că au meritat. N-au meritat. Că auzi ce zice Dumnezeu în cuvântul lui și îmi place de Dumnezeu, că zice Dumnezeu în dreptul meu și al tău. Ce lucru ai tu, omule, zice Dumnezeu, și să nu-l fi primit. Pe cum, Doamne? Dar, păi n-am făcut eu? Păi dar n-am alergat eu? Dar nu-s eu deștept? Dar nu eu m-am sculat dimineața, m-am culcat târziu, n-am făcut eu casa la copii, n-am alergat, n-am adunat. Și Dumnezeu zice, au și zice Dumnezeu, pune capul jos, smerește-te. Vă spun ceva, la Dumnezeu îi place smerenia, nouă nu ne place. Zice Dumnezeu, tot măi, tot ce ai primit. Tot. Nu vezi tu, omule, zice Biblia, că bunătatea mea te îndeamnă la... Dumnezeu a fost bun cu tine. Știi de ce? Ca să-ți mai dea o șansă la pocăință. A fost o seară specială în viața mea când am spus Domnului, Doamne, mulțumesc pentru ce mi-ai dat, pentru ce mi-ai luat, și pentru ce mi-a lăsat. Și acum ascultați cu atenție că vă spun repede, repede ce mi-a lăsat Dumnezeu mie. Aveam 10 ani, frații mei. Când m-au adus din sala de operație în salon, când am deschis ochii și m-am văzut așa fără amândouă mâini, când mi-am dat seama că toată viața o să fiu dependent de cineva, de acolo din pat am ridicat privirea în sus și am făcut o rugăciune ca un copil. Știți, copiii se roagă așa de sincer. Noi, oamenii mari, ne mai rugăm așa să ne audă alții. Știți voi, mai bine. Dar copiii așa de sincer. Și am zis Domnului, Doamne, nu știu de ce Tu m-ai lăsat așa, nu înțeleg. Dar o știu, Doamne, și cred că dacă Tu vrei, Tu poți și ai puterea chiar să-mi dai mâinile înapoi. Am crezut, fraților, ca un copil. Nu vă spun cu ce emoții mă trezeam în fiecare dimineață. Și mă gândeam că poate, poate, în noaptea asta Dumnezeu m-a ascultat. Știți care a fost cea mai mare uimire a mea? Că a trecut un an, doi, cinci, zece, eu mă rugam tot așa. Nu mai eram copil. Dar nu trecea o zi să nu-i spun Domnului, Doamne, dacă vrei, Tu poți și ai puterea chiar să-mi dai mâinile înapoi. M-am rugat așa 12 ani, m-am rugat 15 ani, m-am rugat 17 ani. N-am deznădăjduit, nu. M-am rugat 19 ani aceeași rugăciune și acum ascultați. După 19 ani, într-o zi de toamnă, Dumnezeu m-a ascultat. Mi-a dat Dumnezeu mâinile înapoi prin soția mea care este aici cu mine și am spus-o și data trecută când am fost la voi, țin minte, o spun și acum, sunt cel mai binecuvântat om din lumea asta. Nu știu ce ai gândit tu când m-ai văzut. Dar o spun cu toată inima. Sunt cel mai binecuvântat om din lumea asta, că mi-a dat Dumnezeu cea mai specială femeie din lumea asta. Și nu spun ca o laudă. Suntem căsătoriți de 21 de ani. Și ascultați, dacă la ora 12 noaptea, la 1 noaptea, am nevoie de ceva, soția mea e în picioare. De 21 de ani mă spală, mă hrănește, mă îngrijește în fiecare zi. Și niciodată, Dumnezeu e martor ce spun, niciodată n-a zis nu mai pot. Ați mai auzit surori care au mai zic așa din când în când?
Nu mai pot, frate. Ați auzit, nu? Și dacă vă spun ceva acum, poate că așa ceva ați auzit numai în... a citit în cărți, poate, dar Dumnezeu e martor ce spun. Ascultați bine. Niciodată în 21 de ani soția mea n-a țipat la mine. Ați auzit, surorile? Niciodată în 21 de ani soția mea n-a ridicat tonul la mine. Știți că se poate trăi așa? Știți că se poate trăi așa? A pregătit-o Dumnezeu pe ea într-un mod special, n-am timp să vă spun acum, poate altă dată. Ea s-a născut în București, a crescut în București, după Revoluție a ajuns într-o funcție importantă, a fost directoarea unei multinaționale și a avut sute de oameni în subordine. Dar Dumnezeu a zis, nu aici trebuie să fii tu. Și a luat-o Dumnezeu din funcția care a avut-o, ascultați, și a trimis-o la specializare. Știi unde? În canale, acolo unde locuiești copiii ăștia. Străzii din București, copiii plini de bube, plini de râie, plini de păduchi. Și s-a dus în canale și a îngrijit de copiii străzii. S-a dus în spital și a lucrat voluntar pentru copiii bolnavi de sida. Le-a dat la copiii și a să mănânce, a spălat, i-a îmbrăcat. Și din casa ei, cei din familia ei, bineînțeles, au întrebat-o, Ligia, de ce faci tu asta? Și ce zis ea? O zis, nu știu de ce fac. Dar știu că Dumnezeu mă pregătește pentru o lucrare specială. Auzi, avea Dumnezeu să vadă în viitor că ea, Ligia, urma să fie soția unui om fără mâini și pentru asta îți trebuie pregătire, frate. Dar nu poți așa. Când Dumnezeu te cheamă într-o lucrare, El mai întâi te pregătește. În ziua când am intrat în casa ei, nu pot să uit, tatăl ei s-a uitat la mine și a zis, taicăsu așa, acum știu pentru cine a pregătit-o Dumnezeu pe fata mea. Când mama ei a aflat că eu, un băiat fără două mâini, urmează să mă însor cu fiica lor, când mama ei a aflat asta, și ce-o zis maică-sa? O zis maică-sa așa, lăudat să fie Domnul că te-a găsit pe tine, fata mea vrednică, în stare să faci lucrarea asta. Fraților, dacă am zis că mi-a dat Dumnezeu cea mai bună soție, trebuie să zic, mi-a dat Dumnezeu cea mai bună soacră, nu știu, frații, cum stați cu soacrele așa, dar ascultați ce zic acum. Mie mi-a dat Dumnezeu harul și am ajuns în sute și mii de biserici în toată lumea asta. În toată lumea. Dar am întâlnit oameni cu daruri speciale, cu chemări speciale. Dar vă spun ceva. Până astăzi, încă un om mai mare spiritual vorbesc, ca și soacra mea, n-am întâlnit. Eu l-am întrebat pe un păstor foarte cunoscut din țara asta, nu vă spun cine e că îl cunoașteți, eram cu el la masă după o slujire, o evanghelizare unde am fost împreună și l-am întrebat, frate, fii sincer, că Dumnezeu te știe. Cât ești tu de păstor care te știe tot mapamondul ăsta? Eu știam că el are o fată de măritat. Zic, ai fi fost de acord ca fata ta să se mărite cu un om fără mâini? Știi ce-a făcut? A pus capul jos și a zis către mine, frate Sergiu, n-am ajuns la maturitatea aia. N-am maturitatea asta. Să zici în dreptul fiicei tale. Da, draga mea, dacă asta e voia Domnului, să fii soția unui om fără mâini, facă-se voia Domnului. Ce maturitate să ai? Avem și noi o fată, are 20 de ani. Ne-a dăruit Dumnezeu o fetiță frumoasă. Acum 15 ani Dumnezeu ne-a dăruit încă un băiețel și acum 13 ani Dumnezeu a trimis în casa noastră încă un băiețel. Sunt răsfățat, recunosc, mi-a dat Dumnezeu o prințesă și doi soldați. Ăștia soldații lui tata, fac armată cu ei. Dar știi, m-am gândit să vină fata mea la mine, repet, are 20 de ani, mâine pe mine se mărită, da? Să vină la mine să-mi zică, tata, mama, mi-a vorbit Domnul, o să mă mărit cu un om fără mâini, sau un om în cărăciul, sau eu știu, dar un om care îl iubește și îl slujește pe Dumnezeu. Ce aș fi zis eu? Dar te întreb, ce ai fi zis tu? Cât ești tu de pocăit? Că te bați cu cărămida în piept câteodată, că nimeni nu-i ca tine. Ce ai fi zis tu? Vă spun un secret, asta nu prea se predică în biserici.
atunci s-ar vedea pocăința ta. Îndrăznesc să spun asta. Atunci, când e vorba de copii, acolo se vede pocăința ta fără mască. Toți ne-am dorit pentru copiii noștri ce e mai bun, nu? Și imaginează scena asta. Să vină fata ta să spună: tata, mama, o să mă mărit cu un om fără mâini, dar un om care îl iubește pe Dumnezeu, și tu să zici: slavă Domnului! Știți, când era fetița noastră mai micuță, i-am zis într-o zi: draga mea, tu uită-te bine la mine și la mama ta, acasă, nu la biserică, că la biserică suntem sfinți toți, acasă. Și auzi ce i-am zis: dacă îți place viața noastră de acasă, dacă îți place cum vorbim, cum ne purtăm, cum ne iubim, dacă îți place viața noastră, atunci să-L urmezi pe Dumnezeul nostru. Și apoi i-am zis: iar dacă nu-ți place viața noastră de acasă, dacă vezi în casa noastră o singură ceartă între mama și tata, dacă vezi așa ceva în casa noastră, atunci am spus, ești liberă să nu-L urmezi pe Dumnezeu nostru. Când fiica noastră a împlinit 16 ani, a îmbrăcat haina albă, a intrat în apa botezului la biserica Poarta Celui din Timișoara și a zis acolo înaintea tuturor: vreau să-L urmez pe Dumnezeul lui mama și al lui tata. Și ce-a mai zis? Vreau să fiu ca mama. Vreau să semăn cu mama. Acum, uite, vreau să fac ceva practic. Că tot am auzit prin biserică, eu mai întreb pe frați: cum e frate la voi în biserică? Măi, frumos, dar multă teorie. Ați auzit vorba asta? Uite, acum e ceva practic. Încă ceva practic. Du-te acasă în seara asta, du-te acasă, soră, frate, uită-te în ochii fetei tale. Sau dacă nu e aici, pune mâna pe telefon și sună, sau pe băiatul tău, acolo unde e. Și întreabă-l pe băiatul tău așa: dragul meu, draga mea, vreau să te întreb ceva ce nu te-am întrebat niciodată. Ți-ai dorit tu să fii ca mine? Frații mei, ăsta-i testul testelor. Ăsta-i testul testelor. Dacă copilul tău zice: da, tata, vreau să-L iubesc pe Domnul cum îl iubești tu, vreau să mă port cu soția mea cum te porți tu cu mama. Dacă copilul tău zice așa, ferice de tine. Dar s-ar putea să ai o mare surpriză. S-ar putea soră să zică fata ta către tine: mama, după cum te ceri tu cu tata acasă, că 3 zile când vă certați, nu vorbiți unul cu altul. 3 zile-i puțin. Da, da. Nu prea vreau să fiu ca tine. Ai înțeles, frate și sora? Că putem să cântăm până dimineață și să predicăm până răgușim. Copiii noștri se uită la noi și vor să vadă noi un exemplu. Noi trebuie să fim un arătător spre Hristos. Într-o seară, băiatul nostru cel mic a venit la mine și a zis către mine: tata, noi vrem să-ți facem un cadou. Avea, nu știu, 5-6 anișori. Zic către el: da, ce cadou să-mi faceți? Eram tare curios. Zice ăsta mic: auzi, zic către mine, tata, zice, mâine dimineață vrem să mergem cu tine la magazin că vrem să-ți cumpărăm mânuțe. El, dacă vedea că noi cumpărăm pâine, lapte, zahăr, ouă de la magazin, ce-o fi zis în mintea lui? Că se poate cumpăra și mânuțul lui tata, știi? Dar puneți-vă în locul meu. Am zis: bă, cum să-i spun că asta nu se poate? Am vrut să nu-l dezamăgesc și am încercat să o ocolesc și am spus: dragul tati, mulțumesc că vreți să-mi faceți cadouul ăsta, dar știi, mânuțul tata stare scumpe și voi n-aveți bani să le cumpărați. Și am crezut că cu asta l-am liniștit. Dar copiii găsesc soluții întotdeauna. Și știi că Dumnezeu ne învață multe prin copii. O sărit ăsta mic din scaun, băiatul nostru, s-a dus prin sertare, prin dulap, a început să caute, tot adunat. O venit cu un teanc de un leu la mine. Știți banul ăla de un leu? Care îl mai puneți voi la colectă câteodată, da? Așa. Nu vreau să intru în subiectul ăsta acum, că e dureros. O venit cu un teanc de un leu la mine și a zis către mine, vă spun exact cuvintele lui, a zis către mine: tata, s-a rezolvat problema, zice. Cu atâta credință. S-a rezolvat problema, avem bani.
Mâine dimineață ce mergem să-ți cumpărăm mânuțe. Frații mei, atunci mi-a zis Duhul Domnului, nu rechei aici. Credința asta vreau să o ai tu. Eram undeva într-o biserică în Germania, țin minte, și în timp ce eu vorbeam aici în față, băiatul nostru cel mic, Asher îl cheamă, ascultați, a ieșit în curtea bisericii și a găsit acolo în parcare pe jos un cui. A luat cuiul în mână, un cui ruginit. Și a pus ochii pe cea mai nouă mașină din parcare. Ascultați-mă, un BMW negru nou-nouț, cumpărat de 3 zile, care a costat 100.000 de euro. Și în timp ce eu am vorbit aici o oră și ceva, el a desenat pe ea, dar știți cum? A pictat-o, fraților. Nu știu dacă ați văzut în viața voastră o mașină zgâriată, asta era pictată. Am zis că e mare, pe să-l fac pictor. Au desenat-o din cap până în spate. Când am ieșit din biserică, să vedeți ce lecție mi-a dat Domnul. A vrut să mă învețe Domnul ceva. Am ieșit din biserică, o proprietară o mașină a venit la mine și a zis către mine, frate, zice, n-am ce-ți face, ești bun de plată. Și mi-a și zis, să știi că mașina asta e cumpărată de 3 zile și a costat 100.000 de euro. Fraților, am zis că pică cerul pe mine. Dar să vedeți cum ascultă Domnul. I-am spus Domnului, Doamne, nu știu ce faci, dar fă ceva. Scapă-mă cumva. Ascultați ce am zis, așa în nu știu, nici am gândit ce am zis. Am zis, fă ceva, Doamne, nu știu, trimite Tu un înger. Credeți că Dumnezeu m-a ascultat? Nu pot să vă spun în cuvinte experiența asta. S-a adunat multă lume acolo, au venit frați mulți. La un moment dat a venit unul, încă o dată Domnul ne dă o lecție, că noi privim la ce izbesc ochii, așa-i? A venit unul, vă spun, îmbrăcat sărăcăcios, cu o căciulă în cap, nebarbărit, așa. Eu nici nu l-am văzut în biserică. O vine la mine, tot se învârtea pe lângă mine, tot. Ce s-a întâmplat, frate? Ce s-a întâmplat? Tot să mă întreb. Eu nu mai știam ce să fac. La un moment dat, așa cumva, ca să scap de el, am zis, ce se întâmple, frate? Păi, uite, băiatul meu ăsta mic, o zgârea mașina asta scumpă și acum zbun de plată. Și acum vă spun cuvintele lui. S-a uitat la mine, a început să zâmbească așa un pic, parcă îl văd și acum. Nu-l uit toată viața mea. Și-a zis către mine, frate Sergiu, tu să nu te oprești niciodată din ce faci. Să te duci înainte și să spui minunile pe care Domnul le-a făcut în viața ta, că mulți oameni au fost ridicați și mângâiați prin cuvintele astea. Și auzi ce mi-a zis? Că despre mașină, zice, să nu-ți faci griji, nu o să plătești nimic. Fraților, eu vă mărturisesc că am fost ca Toma necredinciosul, m-am uitat la el și am zis, mă frate, eu cred că tu n-ai înțeles. Tu n-ai înțeles bine. Ai înțeles că mașina asta e cumpărată de 3 zile și a costat 100.000 de euro? Și eu sunt am înțeles, frate. Am înțeles. Du-te în pace, că nu o să plătești nimic. O plecat de lângă mine, s-a dus lângă proprietarul, a vorbit cu el 5 minute și a venit proprietarul mașinii la mine și a zis, frate Sergiu, ești liber, poți să pleci, totul e achitat, zice. Fraților, vă mărturisesc că nu mai simțeam picioarele. M-am urcat în mașină cu soția, am plecat spre casă, cred că o oră n-am vorbit nimic. Am rămas mut. Nu știu cine a fost, nu știu ce a zis, nici acum. Am ajuns în casă unde stăteam atunci, locuiam, am intrat în casă și așa, firea asta, pot să spun, am zis, ok, m-a scăpat, Dumnezeu m-a scăpat, dar trebuie să-L pedepsesc pe ăsta mic pentru ce a făcut. Ce să fac? M-am gândit, zic, acum fac ceva cu el, îl bat, nu știu ce fac cu el. Și când eram eu gata să-l cert, și ce a făcut ăsta mic? Au venit spre mine, au deschis amândouă mâini, amândouă brațe, m-au îmbrățișat cu amândouă mâini, m-au strâns cât a putut el de tare în brațe și a zis către mine, tata, să știi că te iubesc. Și am zis, mă, dar îți dai seama ce ai făcut? Îți dai seama ce ai făcut? Și a zis el încă o dată, tata, să nu uiți că te iubesc. Fraților, atunci
Parcă mi s-au deschis ochii și mi-a zis Duhul Domnului, ai văzut? Oare când i-ai zis tu, vă spun cuvintele Domnului care l-am auzit în urechea mea, au zis Duhul Domnului către mine, oare când i-ai zis tu lui Dumnezeu așa, Tata, să știi că te iubesc. Și acum, spiritual vorbesc, frate. Înțelegi tu ce vreau să zic? Ia gândește-te, fii sincer. Hai, fii sincer, că Dumnezeu te cunoaște oricum. Ia gândește-te. Câte mașini ai zgâriat tu la viața ta? Câte n-ai făcut cu picioarele tale? Câte n-ai unde te-au dus? Câte n-ai făcut cu mâinile tale? Câte n-ai vorbit cu gura ta? Câte păcate ai săvârșit în viața asta? Că dacă ar pune Dumnezeu păcatele mele și ale tale, uite aici, pe ecran, unde e ecranul? Acolo. Să le vadă toți acum, ai vrea? Ai vrea? Să-ți descopere Dumnezeu toate mărșăviile. Oare când a fost ziua aceea în viața ta, sincer, când ai spus lui Dumnezeu, Tata, așa cum sunt eu, mai zgârii câte o mașină, mai șchiopătez, că nu-s perfect, așa cum sunt eu, vreau să spun că te iubesc. Și vă mărturisesc că din acea zi nu trece o seară, nici o dimineață din viața mea, să nu-mi spun Domnul așa. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, Iisuse, te iubesc, Iisuse. Te vor iubi mereu. Dacă nu vă e prea greu, hai să stăm pe picioare. Vreau să mai cântăm o dată strofa asta. Te iubesc, Iisuse. Te iubesc, Iisuse. Te voi iubi mereu. Și ca o nouă declarație, ești cel mai frumos și nimeni nu-i ca tine. Îți cântă florile, te-adoră zorile. Dată, dar vreau să vă rog ceva. Poți să ții tonul, te rog, să nu-l pierzi. Mulțumesc. Auziți, în ziua când soția mea era mireasă, în ziua nunții noastre, era îmbrăcată în rochie albă, era așa de fericită. Imaginați-vă tabloul ăsta, o mireasă frumoasă, fericită, lângă un om fără mâini. Cine poate face asta? Au venit tot orașul, știți, orașul avea un oraș micuț, mă cunoșteau toți. Au venit tot orașul să vadă cine-i fata asta care s-a măritat cu omul ăsta fără mâini. Și printre cei care au venit să o vadă, cineva cu darul încurajor între ghilimele, au zis că trăia, auzi, o să fii singura mireasă neîmbrățișată. Să auzi asta în ziua nunții tale. Omul ăsta nu te va putea îmbrățișa niciodată, au zis că trăia. Și mi-am amintesc că a venit spre mine și mi-a am cunoscut-o, că îți cunosc soția, nu? Când se întâmplă ceva. Am uitat pe fața ei și mi-am dat seama că s-a întristat. Și am întrebat-o ce s-a întâmplat. Și a zis, auzi ce mi-a zis cineva? Că o să fiu singura mireasă neîmbrățișată. Nu știam ce să fac. Nu vreau să las pe diavolul să ne fure bucuria din ziua anunții noastre. Și am zis, draga mea, așa e.
Dar știi ce spune Dumnezeu? Că va veni o zi când vom sta toți în picioare, fără cărucioare, fără diabet, fără COVID și fără bănci. Vom sta toți în picioare, îmbrăcați în haine albe, cu ramuri de fenic în mâini. Și vom cânta o cântare nouă. Știi ce am spus la soția mea? Aceea va fi ziua când o să te strâng în brațe tare. Pregătește-te de pe acum, zic către ea. Pregătește-te că te strâng tare. Am nu știu cui vorbește Domnul, dar ascultă-mă, bărbatul care ești aici. Tu ai două mâini și n-ai îmbrățișat-o pe soția ta de ani de zile. Nu știu de ce am zis asta. Dar Domnul Dumnezeu m-a demnat. Mărit să fie Domnul. Tu ești aici și ai două mâini. Și nu i-a dus un buchet de flori la soția ta de 10 ani. Am mai mult de 10 ani. În loc să mângâi cu mâinile tale, ai arătat cu degetul, ai învinuit. Va mai mult. Ai lovit. Știi ce îmi pare rău? Mi-a spus la soția mea de un singur lucru îmi pare rău. Așa să cânt cântarea asta, ești cel mai frumos și să dați mâinile mele câte ce. În seara asta, vă rog pe voi. Aleluia! Nu știu mă la voi pe ce, eu n-am vorbit aici cu frații, dar vreau să vă rog ce. Cântăm slova asta încă o dată. Și ascultă-mă. Dacă recunoști că Dumnezeu a fost bun cu tine, dacă recunoști că Dumnezeu ți-a dat două mâini pe care nu le-ai meritat, aleluia! Așa în timpul acestei cântări să n-ați mâine tale către cer. Poate n-ai făcut asta niciodată. Dacă vrei, nu obligăm pe nimeni. Iar dacă nu vrei, ești liber tu să faci asta. Te rog ceva, omul. Râdi-mă în locul. Poți să faci asta pentru mine. Aleluia! Cu toată inima ta și cântă. Aleluia! Cel mai frumos seara acasă, mă pun pe canapea acolo în sufragerie la noi. Băieții mei amândoi vin pe lângă mine, pun capul pe mine așa. Și zic eu, trei, mă, dar vrei ceva? Că vin copiii pe lângă tine, vor ceva. Era micul, zice, nu, tata. Nu vrem nimic, auzi ce mi-a zis. Vreau să ținem doar atât. E cea mai minunat, tata. Și te iubim așa de mult. Așa, în fine, să zbor. Aleluia! Și altă dată când se duc afară copiii mei să joacă cu alți copii, ce mă-s copiii? Se tachinează unul pe altul și zice unul cu ei, bă, dar tatăl vostru nu are mâini. Și auzi ce zice? Zice, da, n-are mâini, dar e cel mai bun tată din lume. Și vine acasă cu mătrie și îmi spune, au zis unul către mine că tu n-ai mâini, dar eu i-am zis că tu ești cel mai bun tată. Mai vreau în această rugăciune să spui și tu, Domnul, Doamne, Măriți să fie Domnul! Astăzi vreau să spun decât atât, ești cel mai bun, Tată! Măriți să fie Domnul! Te rog, Doamne, că mi-ai făcut o făptură așa de bine! Măriți să fie Domnul! Deschideți curajul, laudă pe Dumnezeu, laudă pe Dumnezeu! Ești așa de bine, Doamne!